Ucraina ca distragere a atenției, război și narativă falsă, astrograma și trecutul lui Zelensky, Moraev. Bună seara și bine ați venit la un nou videoclip. În media din România, dar și prin altele, circulă tot felul de bazaconic privire la felul cum se va desfășura războiul din Ucraina și o să vă explic faptic și apelând la rațiuni logice, nu la concluzii pripite, nu la idei derivate de jurnaliștii cumpărați de corporații, căci după cum știm, nu prea mai există jurnalism independent de ceva vreme. E data de 13 martie 2022, trăim vremuri istorice, însă felul cum s-au desfășurat luptele până acum în Ucraina ne amintesc de un film al lui Leslie Nielsen, Plane, dar și de altele, și ca și filmul acela, și războiul acesta ruso-ucrainian are niște întâmplări deosebit de dubioase. În ziua 17-a, o parte din tancurile rusești au rămas fără combustibil și zac abandonate, cumva confirmând meme-urile și videourile cu ruși îmbătați căzuți prin șanțuri. Unele tancuri au fost furate de cetățeni ucrainieni cu tractoare. Se râde mult, însă stau și mă minunez în ce capcană mediatică a căzut întreaga omenire. Aceea că Rusia, ca o putere militară care este numărul 4 în lume, ca cheltuială conform raportului Trenduri în cheltuieli militare la nivel global în 2020 al Stockholm International Peace Institute, un institut internațional independent care studiază războiul, armamentul și tot ce înconjoară această sferă și conform căruia Rusia a cheltuit echivalentul la 60,6 miliarde de dolari, aducând-o pe locul 4 în lume la acest aspect, fără a se ține cont de arsenalul nuclear, iar cu acesta ar fi pe locul 2 conform unui raport al globalfirepower.com în anul 2022, este prezentată ca deja învinsă, ceea ce este o narativă falsă. Ceva este dubios, cel puțin, și circulă o grămadă de știri din stânga și din dreapta, nu se mai înțelege nimic, iar pe tranzitul acesta al Soarelui prin zodia Peștilor, dar și efectul conjuncției Jupiter-Neptun ce se apropie pași repezi, se pare că dă un efect confuz asupra întregii situații, așa că vă îndemn să începeți să judecați de unii singuri, să gândiți logic, nu lăsați media de niciun fel să gândească pentru dumneavoastră. Să nu vă imaginați nicio clipă că o țară cu o putere militară precum a Rusiei, care și-a retehnologizat armata și care ocupă un loc fruntaș în lume cu capabilități militare, își permite o situație de genul acesta. Într-adevăr, până în anul 1997, când Rusia a experimentat dificultăți financiare odată cu crash-ul asiatic, ce a culminat cu criza rublei, dar după această perioadă a fost alocată an de an o treime din buget pentru dezvoltarea armatei. În ultimele săptămâni a tot apărut pe social media un val de solidaritate cu președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, ca un erou național fotografiat într-o tranșee, în luptă cot la cot cu populația civilă. Președintele este vital pentru o țară, pentru moralul războiului și așa mai departe. El trebuie să stea în buncăr, nu are ce să caute pe afară unde e țintă supremă. Iar dacă poza e de actualitate, pur și simplu e un gest irresponsabil și sper că nu este. Țin să reamintesc că președintele ucrainean a căpătat o experiență în sfera actoricească înainte de a intra în politică, deci experiență zero ca lider suprem al țării și lider militar. O să ne uităm fugitiv și în astrograma sa, fiind născut în data de 25 ianuarie 1978, ceea ce îl face gemeni pe ascendent, cu Jupiter în casa întâi. Bănuiesc că de aici e percepția asupra sa ca erou. Jupiter e patronul săgetătorului și după cum știm, săgetătorii trebuie să aibă dreptate tot timpul, să fie cumva promotorii ai adevărului și a narativei, oricare ar fi aceea. Ceea ce nu-mi place în astrograma sa este că patronul ascendentului Mercur e poziționat în casa 8 în Scorpion a secretelor și coroborat cu Jupiter din casa întâi poate dăuna Ucrainei, fie printr-o negociere pe ascuns cu altă țară sau pur și simplu prin limitarea pe care i-o dă Jupiter, aceea de a se focusa în prea multe direcții și deja sunt semne că întreaga situație este mult peste cât indică experiența din CV-ul său. Așa că dacă vă întrebați dacă președintele Ucrainei este o cârtisă, vă spun că este posibil, însă vom afla la timpul potrivit. El nu ar trebui să promită atât de mult populației, trebuie ca exponent al adevărului, dacă vreți, al justiției pe care o reprezintă Jupiter să fie aplanat, bineînțeles, dacă era posibil la masa negocierilor, dar bineînțeles înainte de a plana incertitudinea asupra sa, aceea că e doar un pion în marea schemă globală. Dar dincolo de astrologie să aruncăm o privire la viața politică a lui Volodymyr Zelensky, întrucât unele voci spun că duce aceeași politică de îndepărtare a oponenților politici, precum o face Vladimir Putin, să vedem în ce măsură este adevărat. Într-adevăr, în anul 2021, Zelensky și-a îndepărtat opoziția reprezentată de cele 3 canale TV rusești, ZIK, News One și respectiv 112 Ucraina, lucru care, de exemplu, s-a întâmplat la noi în România. Deci libertatea presei zero din anul 2021 încoace.
Însă ce m-a surprins a fost faptul că atunci când am făcut research-ul despre președintele ucrainean, am aflat că a ajuns din greșeală președinte după o postare video ce s-a viralizat pe internet, iar poporul ucrainean a crezut inițial că este o glumă, faptul că Zelenski a participat și a câștigat alegerile, întrucât el înainte făcea tot felul de sketch-uri amuzante și participa în filme de acțiune și așa mai departe. Însă ce este mai dubios e faptul că Volodymyr Zelensky e strâns legat de dubiosul om de afaceri Ihor Kolomoisky, om de afaceri miliardar, fost guvernator în provincia Dnipropetrovsk Oblast și care a ocupat locul 3 în topul celor mai influenți oameni din Ucraina, conform unui articol publicat în revista Focus Magazine în 2019 și președinte de facto al clubului ucrainean de fotbal FC Dnipropetrovsk. Însă poate puțină lume știa că acest personaj controversat i-a fost interzis lui și familiei sale accesul în Statele Unite ale Americii în anul 2021. Pe ce motiv? Corupție. A fost pus în investigație de către FBI încă din anul 2019 pentru infracțiuni financiare, unele ce au legătură cu un alt mogul ce ar fi făcut afaceri ilegale pe piața oțelului în Statele Unite, Australia, respectiv Ghana. Mă întreb câte dintre lucrurile acestea apar în media de la noi, dar și în cea din Europa și în alte țări. Cam atât pentru astăzi, vă aștept la un nou clip în curând. Mulțumesc pentru vizionare, dați vă rog un like, share și subscribe și vă aștept pe mail și pe grupul Moraevo. O zi bună!